YouTube și salut băieți! După cum ați văzut, poate unul dintre voi ați văzut pe story, am achiziționat un BMW E36 compact. Spaima pasionaților, cum s-ar spune, compactul fi catalogată o mașină urâtă, dar mie îmi place să fac chestii mai urâte, în ghilimele vorbind, chestii mai speciale, adică. Și până ajung la băieții de la tinichigerie, vreau să vă povestesc un pic așa pe scurt, nu mai știu vorbi, zic așa pe scurt ce s-a întâmplat cu pisicuța. Am cumpărat-o, mașina a avut motor de 1.6 pe care l-am dat jos, l-am dat colegului meu și l-am montat pe berlina lui. Iar am dat jos tulumba de frână, deci tot din compartimentul motor a fost dat jos. Și am dus mașina la Tinichigiu pentru a-mi repara acolo la bara stabilizatoare. Nu știu care aveți E36, probabil că știți, acei suporți de la bara stabilizatoare din față se ruginesc și o căzut bara, efectiv. O căzut bara. Am luat acele elemente de reparație de la bară care vin sudate pe longeroane. Da, să închid și geamul, că poate nu m-au zis. Așa. Am dus la meseriaș acele două elemente și cu un drum o să vopsim acum compartimentul motor, engine bay-ul, cum se spune mai pe limbajul pasionaților. Vopsim compartimentul motor, schimbăm acele două elemente, schimbăm parbrizul pentru că oricum trebuie dat jos să vopsească frumos și sub rama aceea de la parbriz, parbrizul fiind spart oricum vine aruncat, și vopsim acum și plafonul, deci compartiment motor, parbriz nou și plafon, pentru că nu are rost să fac toată mașina acum, pentru că oricum mai am de lucru, trebuie să caut un motor, trebuie să pun un motor de 2.8 benzină, așa că pregătesc cumva locul pentru motor. Și după ce o să am motorul și o să fie mecanic mașina ok mecanic, după aceea o să vopsim mașina integral. Până atunci mai este drum lung, vreau să iau motorul, să fac să meargă. Poate recondiționăm și motorul, depinde ce motor găsim. Și vă dați seama, frânele trebuie luate jos, caseta, jugul, puntea, sablate, vopsite, puse la loc. Deci vreau să fie proiectul ăsta un proiect mai de lungă durată. Vă zic din start că o să fie un proiect mai de lungă durată, pentru că vreau să fie o mașină care o să fie prezentă la unele evenimente, nu o să fie o mașină daily. Și am zis că totuși hai să filmez, hai să fac niște clipuri cu mașina asta, pentru că vreau să facem un compact mai special. Nu prea sunt compacturi în România, sunt câteva, dar eu zic că are potențial și am vrut să iau, de fapt am vrut să cumpăr un cupe în ultima zi. Deci mă gândeam așa, să duc la vopsit, să nu duc la vopsit, să investesc în ea, să nu investesc, dar am văzut niște idei pe net și am zis gata, deci nu, compact rămâne și compact o să fie și de acum înainte. Deci practic mergem pe ideea asta, pentru că cupeuri sunt multe, berline sunt multe, touring mai puțin, dar touring nu prea găsești. Așa că o să fie un compact proiect care zic eu că o să iasă frumos. Culoarea încă nu vă dezvălui, pentru că sunt hotărât, dar nu chiar 100%. Am două culori care au ajuns în finală. Așa că facem tinichigeria, pregătim compartimentul motor, schimbăm parbrizul și vopsim acolo frumos și aducem mașina acasă. Eu acum merg până la Tinichigiu, cum am spus și înainte, că vorbesc mult acum pentru că e un clip de introducere în nou proiect. Acum merg până la Tinichigiu să vedem dacă o băgat un lucru. Dacă o să văd mașina tot în curte atunci sigur nu o băgat un lucru. O să vă fac câteva cadre cu ea acolo în curte la meseriaș și să vă explic un pic la fața locului ce am în plan. Și ce am în plan v-am zis, cam cum arată mașina în momentul de față. Dacă vreți să vedeți mai multe update-uri și clipuri mai scurte, îmi puteți da un follow pe TikTok la AlexPTM, tot AlexPTM, și pe YouTube și pe TikTok și pe Instagram. Acolo mai postez clipuri mai scurte, poate nu apuc să postez pe YouTube, dar acolo o să pun clipuri din asta, așa, știți voi, mai scurte, un update, ceva, vedem. Bun, vă las o cadre direct de acolo, să vedem dacă mașina tot în curte sau e în hală. Sunt curios, hai, vă las. Băieții, mașina încă e aici. Acum la fix am venit, îl aștept pe domnul vopsitor de la masă
să alegem culoarea. Asta este. Trebuie să mă hotărăsc. Hai să vă arăt un pic ce avem sub capotă. Sau ce nu avem sub capotă. Cam așa arată. O să vină vopsit frumos, tot, oare la telescope, la amortizoare să fiu mai așa. Vine aici schimbat suporții ăștia de la bara stabilizatoare. Se vede că sunt rupte, se vede că sunt rupți. Și după ce terminăm de vopsit, schimbăm parbrizul, tot absolut. O să vin frumos cu puntea vopsită, sablată, suporți noi, brațe noi, amortizoare noi, reglabilă clar o să fie. Și ce să vă mai zic? Mai stăm pe aici. Ia să vă arăt un pic și aici. Am pus astea la geamuri că am luat instalația electrică de pe mașină și am uitat că geamurile sunt lăsate și n-am mai avut ce face. Cam ăsta e interiorul, e murdară, a venit schimbat oricum. Așa, jantele astea nu o să le mai las oricum, dacă îți de vânzare, dacă vă interesează, niște jante de E46 de M în două lățimi. Trebuie sablate și vopsite neapărat pentru că arată oribil. E depășită vopseaua. Bun. Să pun pe white să se vadă mai tare, că aici e mai strâmt locul. Deci, cam asta e mașina. Aici o să se dea jos toate plasticele astea, să caut undeva, să vedem dacă găsim în stare mai bună. Se îndreaptă marginea asta, vine dat jos parbrizul, vopsit pe ramă la parbriz nou. Și cam așa arată. Asta e puntea, doamne, jugul. O să vină dus la sablat, să îl vopsim, șuruburi noi, brațe, cum am spus. Aici toate astea să fie șlefuite, vopsite, tot. Deci o să fie o lucrare frumoasă. N-am mai dat jos instalația electrică, că un pic migroază, că trebuie să dau jos dinăuntru. Dar le zic la băieți cumva să o tragă la o parte, să-l mascheze și să curețe tot pe aici. Asta e rugină de suprafață. Aici îi vine pompa de ABS în mod normal. Și poate cum mai curs niște lichid de frână prodată pe acolo s-o ruginit. Caseta, pe dată jos, vopsită, puse, înlocuite furtunele astea, țezile astea. Și asta făcută neapărat. Și acum e momentul, pentru că dacă tot îi da jos motorul, se taie de aici, se studiază altele. Am adus piesele, cred că sunt în mașină. Hai să vedem, să vi le arăt și vouă. Este pe partea cealaltă, le-am găsit pe original. Cred că numai pe original sunt chestiile astea. Elemente de reparație. Ia să vă arăt puțin. Astea sunt piesele. Stai să pun un pic de pauză. Deci cam așa arată. Astea vin sudate pe longeron. Băieți, este oficial, am ales culoarea și nu prea mai pot da înapoi. Mai pot da înapoi, dar m-am hotărât, am văzut acea paletă cu culoarea efectiv senzațională. Nu vă zic încă, vreau să dați like la clipul ăsta și să dați un subscribe dacă nu ați dat deja, și în clipul viitor vă zic culoare, promit. Așa că, mersi de urmărire. Scuze că clipul ăsta a fost mai mult așa de povești, pentru că e un clip de introducere, cum am mai spus. Și stați geană că deja treaba a început, o să fie o treabă șmecheră, o să căutăm motorul, o să luăm motorul. Bine, până la motor vreau să ridic mașina de aici, să recondiționez totul acolo, să venim cu motorul, să dăm cheie. Nu știu când o să fie, dar oricum eu tot o să fac chestii la mașină, o să vă țin constant cu niște clipuri. Cel puțin asta îmi propun și sper să mă pot ține de promisiune. Și ce să zic, mersi de urmărire și stați geană că vă zic și culoarea în clipul următor. Vă pup și mersi de urmărire. Și în ultimul rând vreau să le mulțumesc acestor băieți de la Plastic & Glass, pentru că efectiv cu ei pot să mă înțeleg. Cumva văd și ei ce vreau eu să fac, au viziune, le place așa. Chiar m-au întrebat când am venit că dacă e proiect nou, deja știu că facem nebunie, așa că se mulează perfect pe cerințele mele. Nu sunt niște oameni din ei așa rigizi care să facă numai una și bună. Și
Și cred că și lor le place, o să fie așa cumva atrași ei de chestiile astea, pentru că am văzut că le place și atunci treaba o să iasă superbă și spor la treabă le dorim și să facă treabă cât mai bună.